nu mai e bună. Fut minore, de le ies credit pe nas, de-aia îi țin pe aia în brațe. Ei fut minore. Toată lumea fute minore, ca să știți. De-aia nu e așa de deep, că a zis unul public. Cum ar veni unul și-a luat fapta, dar toată lumea face aceeași lucru. Da? Și vreau să înțelegeți foarte clar că nu s-ar fi vorbit despre bătăi, s-ar fi vorbit despre asta, se vorbește de bătăi pentru că Shelly a început. Băi, pun filmarea pe ce, mă, băiatule? Ai uitat că e și tu, Shelly? El nu știe, el într-adevăr are un nume mare, dar nu știe, el cred că a uitat pe ce e bazat, pe ce l-a clădit. Tu ești vlogger, ești organizator și asta nu ești bebino. Chiar zi băiatul ăla, mă bag eu. Și unde până mea te bagi? Ca să nu mai zic că i-a bătut pe tovarășul de față cu el și l-a întrebat de ce emisiunea a doua zi la ProTV. Mă auziți? A zis că avea o emisiune a doua zi, cu alte cuvinte. Mai am astea 8 țigări, dar mâine plec la pește și chiar nu pot să-ți dau, că ți-aș fi dat, îți dai seama, nu se punea problema de țigări între noi doi și nici între Shelly și ea de bătaie, dar avea o emisiune a doua zi și n-a putut să... Ați înțeles ce s-a întâmplat? Cu la bagii ăștia de fut minore în pizdă. Toți. Ca să știți și voi, ăștia se susțin între ei, ei se știu între ei ce fac. Toți, absolut toți. M-a amenințat la pe mine cu netul. Îmi bag pula morții lui. Și netatea lui are el 10 ani pe net. Mă piși pe netul tău, ce pula mea poți să spui? Ce se întâmplă ea? Ce se întâmplă ea? Ce, nu mai dă la bani pe bici, please, îți dai seama ce pula mea se termină viața? Voi oricum aveți impresia, toată lumea comentează acolo, vedeți, nu trebuia să se bage ăla cu voi. De ce pula mea ne-a luat? De ce ne-a dat băgat atâția bani în buzunar? Că suntem buni și avem vizualizări pe dulceați, că ne simt oamenii că suntem sinceri. Nu ne-a luat de pe stres de la tarabă, cum am zis și mai devreme. Ăla a făcut bani cu noi, ca să știți. Și noi cu el a fost o colaborare, nu ne-a luat ăla de pe stres, nu ne-a făcut oameni. Poate da, ne-a crescut, ne-a văzut altă categorie de oameni, dar nu mă comandă ăla pe mine. Mă, ce pula mea, îl ține pe ăla din scurt? Cu mine n-a avut nicio gară pe subiectul ăsta, să știți, dar mi-a luat-o personal doar pentru că este vorba despre Adriana, tot. Care are dreptate, omul, și am văzut totul de la început până la sfârșit și într-adevăr are dreptate. Da. Asta e lumea, să știți.